Ia uitați, fraților! Este pomul gol! Mamă, ce-am mâncat taliban, băi! Fraților! Aseară când am venit aici era pomul full. Prim! Hârționule! Ia uitați! Ia! Știu că vă fac poftă, fraților. Asta este pentru voi. Cred că îl cunoașteți pe Alex din vlogurile lui Shari, profesorul expert. Acum e Shari vlogger. Aceasta este casa bântuită, dacă mai țineți minte, fraților. Aici este unde s-a spânzurat femeia aceea. Aici unde s-a spânzurat femeia. Și Alex, care s-a urcat în pom. Mamă! Ia uite, frate. Frate. Ei, mamă, de să-mi pun și eu de asta. Ia uitați, fraților! Taliban, frate, Cireșe de mai. ce de mari. Cireșe de mari. Credeți-mă că îmi pare atât de rău că nu vă pot avea aici lângă mine să mâncăm acest pom. Da, dar rău, ce este? Îți pare rău, nu? Ia uitați, elefanții s-au urcat în pom! Ei, bă! Ești că meserie. Ia, ai stricat un vlog. Stai sus că vine femeia, Alexe! Care vine femeia? Vine ea. Mă știu. Cât de bine e la țară. La București nu avem ce să facem, fraților. Ne plimbăm pe stradă, în mall și atât. Aici la țară e foarte frumos. Niciodată nu mi-am dorit să stau la oraș, cu toate că am stat. Uitați și voi ce pomi, ce frumusețe, ce grădină. Și curul Alex? Mamă, s-a bășit, a cucat. Ia uitați, fraților, cineva a mușcat jumate din această cireașă. Abia aștept să facă mare bebe, să vadă și el vlogurile. Abia să facă mare. Ne dăm jos? Da, nu, dorme acolo. N-aveți idee, fraților, că sunt de bune. Mamă, la București 500 de kilogramuri noi mâncăm. În acest moment filmez cu Sony C300. Bă, da, le mănâncă greii pe toate, ui. Tigrerii eram noi, fraților. Băi, mă dau jos, mă. Alin, care azi că se dă jos din pom. Nu știu dacă am prins pe filmarea asta, fraților. Mamă, Mario! Poate să rupe aia cu el. Mamă. Ia uitați-l, fraților, pe Alex. Bă, ai scară, știi pe aici? Ai scară? Bă, dar tu mi-ai dat să te mănânci? Da. Gata de aia cu golei pomul. Fraților, cam atât și cu acest episod. Eu am fost Dorian, în Guguieți. Ăla e Dorian de Alin. București, mă. Alin din Și București? Alex Elefantul.